Au fost otomanii buni marinari. De ce nu au participat în marile descoperiri geografice și la colonizarea Americilor? Păi depinde de ce timp istoric vorbim. De la început, desigur că nu. Și dintre toți beii anatolieni implicați în piraterie și în acțiuni navale în Egeea și Marea Mediterană, otomanii sunt ultimii care s-au lansat în această afacere. Pionieri în acest sens erau cei din Aedin, cei din Menteșe, însă până în secolul XVI, până la Lepanto, europenii își păstrează un avans considerabil tehnologic. Trebuie să știți că toți sau majoritatea termenilor marinărești otomani sunt neotomani, ca să zic așa, nu sunt de origine turcească, nici arabă, nici persană, ci marea lor majoritate sunt italienești. Spre exemplu, port se numește ischele, de la schela italiană, sau galerele se numesc cadârga, care vin din grecescul catergon, care nu desemnează o navă de război, ci una de transport. O mică confuzie, dar ca să vedeți că până și acești termeni marinărești și mulți alții, de la nod, cum să a călăfătui și așa mai departe, marea lor majoritate sunt termenii latinești și italieni. Bătălia de la Lepanto, una dintre motivele pentru care europenii au câștigat, este datorată tocmai acestui avans tehnologic, în sensul că, uite, să vă dau un exemplu foarte concret, navele de război, acele galioane sau inspirate de galioanele de transport europene, cu mai multe punți suprapuse, care permiteau practic 2-3 rânduri de tunuri, erau mult mai înalte decât navele, decât aceste cadârga otomane. Asta permiteau două lucruri. Odată, europenii puteau să lovească de sus în jos, adică dominau puntea otomană, și doi, o rată de foc mai ridicată, pentru că, cum spuneam, aveau 2 sau 3 niveluri de tragere, pe când otomanii aveau 1 jumate, să zic așa. Însă, în ceea ce privește explorarea, da, europenii sunt ani lumină departare față de otomani, însă otomanii nu sunt deloc lipsiți de prezență în privința explorărilor. Cu siguranță, cel mai mare explorator otoman și unul dintre cei mai importanți exploratori, este Piri Reis, care a trăit în secolul XVI și ale cărei cărți ni s-au păstrat. Și mai știm sigur că Piri Reis a avut în posesia sa o hartă a lui Cristofor Columb, pe care și-a adnotat-o și a folosit-o în calculele sale și în orientarea sa marinărească. Însă, cum am spus, avansul tehnologic european și-a spus prezența. Tocmai acele nave foarte înalte permiteau navigarea prin Atlantic, ceea ce navele acestea joase otomane nu puteau.